Satul Colibaș, raionul Cahul, a primit oaspeți din satul Corte în raionul Taraclia. Pe data de 11 octombrie 2025, satul Colibaș a fost gazda unei zile dedicată prieteniei, colaborării și schimbului de experiență în cadrul programului Mozaic, implementat de Agenția Relații Interetnice. Evenimentul a avut ca scop reunirea comunităților care cred în cooperare, învățare reciprocă și promovarea diversității culturale. Această vizită reciprocă a reunit două comunități determinate să demonstreze că dialogul intercultural și diversitatea etnică sunt resurse puternice pentru progresul comun. Experiența satului Colibaș este una care poate fi distribuită în țară și a vedea astăzi satul Colibaș cu școala renovată, cu grădinițele noi, drumuri asfaltate, piață regională și multe altele activități care au fost realizate aici și care astăzi se văd prin infrastructura dezvoltată la un nivel foarte înalt, este o motivație pentru cei care au venit din Corten ca să-și vadă localitatea lor în viitor. Dar ea va fi așa pentru că este o localitate unicată, cu un patrimoniu unicat al bulgarilor și anume oamenii sunt gata să pornească la drum pentru a schimba și a face viața în satul lor mai bună. Ziua a fost marcată de sesiuni interactive dedicate schimbului de bune practici în domenii vitale, sănătate și meșteșuguri. S-au desfășurat ateliere de promovare a unui stil de viață sănătos pentru femei și masterclass-uri de meșteșuguri populare, de la împletitul în lozie la arta confecționării iei. Cadrele didactice din învățământul preșcolar și preuniversitar au făcut schimb de experiență, în timp ce reprezentanții autorităților publice locale au participat la sesiuni esențiale despre dezvoltarea comunitară, participare civică și, în special, accesare eficientă a fondurilor europene. Мы очень впечатлены. У нас очень много эмоций, которые переполняют. Много идей преподали нам и примар, и советники. То есть мы будем работать совместно. Кортен – молодое село по сравнению с Калибашом, но у нас есть перспектива развития дальнейшего Кортена, и мы видим, как интенсивно и быстро развивается Калибаш, каким он стал красивым. Это долгий процесс, но совместными усилиями, я думаю, это достигнем. Мир, дружба и сотрудничество всегда будут вместе с нами. Primarul satului Colibaș, Ion Dolganiuc, a organizat un tur ghidat prin localitate pentru oaspeții din Corten, vizitând aleia Băștinașilor, grădinițele și liceul, piața cu drag din Colibaș, sala polivalentă de sport, școala de arte, casa de cultură, parcul public, sediul pompierilor voluntari și primăria. Oaspeții din satul Corten au fost impresionați de numărul mare de proiecte implementate cu sprijinul Uniunii Europene, declarându-se motivați să preia această experiență pentru a accelera dezvoltarea propriei comunități. Много интересного у них. Все очень красиво, все сделано. Видно, что село участвует в различных проектах, в различных грантах. У нас тоже, несмотря на то, что у нас очень маленькое село, у нас свой парк, свой дом культуры, своя библиотека, свой центр здоровья. Мы все дружно живем. И для нашей делегации, и для нашего молодого примара есть на перспективу чем заниматься, есть у кого учиться. Честно говоря, меня удивил их сельский рынок. Я вам должен сказать, что во многих даже районных центрах такого культурного, прекрасного, это общественное место, считайте. Ну и я еще раз говорю, и тротуары, и пешеходные переходы, то есть все делается во имя людей, во имя безопасности людей. Это очень важно. Нам понравилось, и садики понравились, и примария. Все тут очень хорошо сделано, оборудовано, просто слов нет. Слов нет у нас, естественно, что нет такого. Но мы тоже стараемся в селе, вот что-то, чтобы было, вот культуру сохраняем тоже, обменяемся вот опытом. Ваша культура, наша культура, сохраняем традиции все наши.
Pe 11 octombrie, satul Colibaș a devenit locul unei frumoase întâlniri între comunități. Gazdele și oaspeții s-au reunit în cadrul programului Mozaic, implementat de Agenția Relații Interetnice. Evenimentul a fost plin de emoții, descoperiri și voie bună, iar comunitatea locală a fost primitoare, cu oameni gospodari, o administrație implicată și o energie pozitivă. Mă bucur că astăzi colegii la Corten s-au simțit bine la Colibaș, au văzut lucruri care i-au impresionat. Respectiv, noi, când am fost la Corten, am rămas surprinși de lucrurile frumoase care sunt acolo. Noi astăzi, pe bune, în atelierele de lucru ne-am propus pe diferite segmente să conlucrăm frumos și o idee așa năstrușnică, tot am văzut noi ședințe comune a guvernelor, da? Și ne-am zis, da, de ce să nu facem și noi o ședință comună a consiliilor locale din Colibaș și din Corten? În timp se va demonstra toate intențiile bune. Noi astăzi celor de la Corten le-am prezentat cum se poate dezvolta o localitate cu fonduri europene și zic eu că nu rău. Dar cei care văd dintr-o parte o să aprecieze. Ziua s-a încheiat cu spectacolul Cultura care ne unește. Primarul satului Colibaș, Ion Dolganiuc, a dat start unei hore autentice, iar oaspeții din Corten s-au alăturat dansului, demonstrând că tradițiile și prietenia vorbesc aceeași limbă. Hai să facem roată-roată, să jucăm ca altă dată, să jucăm așa ca altă dată. Asta-i sărbanii de mult, de copilă mi-a plăcut, de copilă mică mi-a plăcut. Мы единый народ и живем в прекрасной стране под названием Молдова! Молдова! Спасибо всем! Programul Mozaic continuă să promoveze unitatea prin cultură, respect și dorință de progres, arătând că diversitatea este o forță care unește.